De Ziua Armatei Române, președintele Consiliului Județean Vâlcea a ținut să onoreze memoria sublocotenentului Remus Brânzan, primul militar român care și-a pierdut viața în teatrele de operațiuni după 1990 în Bosnia-Herțegovina. Eroii ostași ai Armatei Române aflați în teatrele de operații, aflați în misiuni pentru apărarea țării, merită respectul, prețuirea și, să spunem, din tot sufletul, glorie eternă. Sunt astăzi aici la căpătuiul unui erou. Este primul, așa cum, din păcate, de-a lungul istoriei noastre naționale, mulți au fost primii. Este primul care a picat la datorie să le aducă altora pacea. Președintele CJ Vâlcea a vorbit și despre militarii români care desfășoară acțiuni în teatrele de război. Mă gândesc astăzi la toată armata română, oriunde s-ar afla armata română. Mă gândesc la militarii aflați în teatrele de operații, mă gândesc la veteranii deja din teatrele de operații și mă gândesc la fiecare soldat pe care noi trebuie să-i prețuim pe acești soldați și sunt eroii noștri de fiecare zi. În fiecare an, la 25 octombrie, este sărbătorită Ziua Armatei Române, instituită prin decretul numărul 381 din 1 octombrie 1959.